Neața lume! E vineri! Primul lucru despre care vreau să vorbesc astăzi este Dacia. Mai exact, modelele mai vechi, 1300, 1310, etc., care în ultima vreme le vedem cam rar pe stradă și pentru care se pare că argentinienii au format o oarecare obsesie. Adică un exemplar din ăsta se vinde în Argentina cu până la $2000. Zic asta pentru că, sigur, sud-americanii ăștia știu ceva ce noi nu știm. De exemplu, nimeni nu știa ce marcă e Batmobilul. Acum știm, e Dacia. Dacia nu atinge asfaltul, asfaltul atinge Dacia. Prima mașină a lui Enzo Ferrari a fost o Dacia. Wall-E e un prototip Dacia. Stai că mai am una. Nu există șoferi proști decât șoferi care n-au condus o Dacia. Și acum poți înțelege cum a devenit marca asta atât de epică. Adică dacă stai să te gândești, nu există în România o persoană peste 30 de ani care să nu fi dat măcar o tură cu o Dacia. E o mândrie a românilor, un simbol național, mult mai cunoscut decât vulturul ăsta gălbejit plin de inscripții medievale. Opa, Mikey, vulturul ăla reprezintă poporul român. Da, frate, adică noi suntem un popor de vulturi gălbejiți, survolăm perimetrul să găsim ceva de ciupit, avem în cioc o cruce, ceea ce înseamnă că aparținem unei secte religioase, în laba dreaptă o sabie, asta ca să te tai să moară mama, în numele Domnului. Iar în laba stângă avem un sceptru, ca să nu pară că am venit cu laba în cur. E timpul ca România să-și schimbe valorile, să renunțe la trecut și să privească spre viitor. Nu mai vrem războaie, nu mai vrem religie și nu mai vrem conducători cu sceptru în mână care să ne conducă viețile după ureche. România evoluează, românii vor cei mai buni de la viață. Poporul are nevoie de un nou simbol, un simbol modern, durabil și surprinzător de ieftin. Deci, pentru moment, noul simbol național, Dacia. În alte știri, Ariane Celeste, celebrul model american, a fost surprinsă de paparații în pielea goală pe terasa locuinței sale. Doar că nu vă pot pune pozele aici, le căutați și voi pe Google. Și au apărut prin presă ceva știri săptămâna asta despre o declarație a Consiliului European în legătură cu ACTA. A fost doar un comunicat de presă, praf în ochi. ACTA încă se mai poate aproba. Așa că ia și tu parte la protest în 25 februarie, ora 14. Linkul e în descriere. Primul clip amuzant pe care vi-l arăt mi-a înveselit ziua când l-am văzut. E dovada vie că Superman există. E foarte amuzant și e sud-american. Probabil că are și o Dacia. ¿Para ir a San José? Aquí. Recto. Gracias. Da, știu, ți se pare amuzant, dar de fapt în America de Sud așa se face autostopul. Hola, señor! ¿Para ir a México? ¿A la derecha? Gracias! Filmulețul ăsta e ceva mai vechi, dar e foarte interesant. Sunt imaginile surprinse de o cameră de supraveghere de pe un vas de croazieră. Și știți că o barcă pe o mare agitată se mișcă, vorba aia, ca barca pe valuri. Dar pasagerii de pe vaporul ăsta sunt aparent liniștiți, adică astea două își beau inclusiv cafeaua în timpul furtunii, că doar cât de rău poate să fie. Dar ce crezi că s-a terminat? Furtuna asta continuă să-i amestece pe vieții oameni de parcă ar fi niște hamsteri într-o mașină de spălat.
Eu credeam că o croazieră din asta trebuie să fie relaxantă, adică admiri peisajele, te joci cu pescărușii. Adică la nicio agenție de voiaj nu-ți spune: știți, sunt toate șansele ca în mijlocul Pacificului vaporul să treacă printr-un uragan care îl poate scufunda în orice moment. Dar sunt detalii. Dar după atâta panică și dezordine, haideți să vă arăt ceva drăguț. Un pufulete care mănâncă aer. Bă, bine că nu-i pute gura. Acum știu și eu ce înseamnă să sufli pupici. Adică, uite și tu ce dulce e și cum face din gură și cum dă din limbuță. Vine să... Da, bine, și cățelul e frumos. Ce? Mulțumim celor de la Ciufood Style pentru freză și garderobă, pizzerie Edna pentru deliciosul cotolete bolognez și vouă pentru like. Și asta a fost și pentru săptămâna asta. Nu uitați să vă abonați, să împrăștiați doza de HP peste tot și să răspundeți la întrebarea săptămânii, care este? Asta am aflat eu, dar voi ce știți despre Dacia? Lăsați în comentariile voastre, în secțiunea de comentarii pe Facebook sau pe Twitter și mersi că m-ați urmărit și săptămâna asta. Eu sunt Mike, iar voi tocmai v-ați luat doza de H. Pa! Asta-i Duma, DJ Flapatic și Piedonul. Ies afară seara îmbăiat ca testosteronul. Sunt atent să nu mă amețesc, să mușc betonul. Concentrat pe lirică, te rog, pasează microfonul. Sunt atent la semnale care cum pică. Rămân cu toți ai mei aici să tragem una mică, până se face întuneric și tremur de frică. Mă trezesc din nou cu mâna pe sticlă. Am băieții în spate ca la carte se distrează. Ai un pic de verde, frate. Filmul se deschide în fața ta. Cât suc de portocale conține ăsta? Hola, señor! Para ir a México?